rime, am pus-o pe foaie. Și zice așa, să începem cu dimineața. Chiar dacă nu a fost soare, noi ne-am strâns cu micu mare, cu Euromaidec în parcare și am pornit la o plimbare. În autocar noi am urcat și prin Bihor ne-am tot plimbat. Pe domnul Gașpar l-am luat și spre el am apucat. Are dreptate. Iar pe unde am oprit, cățeluși am întâlnit. Ei nu prea au mărăit, dar la linii au sărit. Iar eu nu n-am găsit. Și un muzeu am vizitat, unde vinuri am gustat, însă nu ne-am îmbătat, spre castel ne-am îndreptat. Ne-am distrat de minune. Am mâncat plăcinte bune. M-am prăfuit puțin pe haine, dar mi-am făcut poze faine. În final am învățat și avem de promovat viața omului la sat, că-i femeie, că-i bărbat. Acum, din partea mea pentru voi, un ultim gând din partea mea pentru voi. Mulțumesc tare mult pentru pălincă, în primul rând. Și vreau să zic așa, mi-a plăcut pe la izvor, iar de voi îmi va fi dor. Și promit pe viitor să mă plimb tot prin Bihor. Mulțumesc mult! La e-mail. Trebuie să recunosc că poezia asta trebuie să o punem în premieră pe Prin Bihor. Ca și guest post. Mulțumesc foarte frumos. Mi se pare excepțional ce ai făcut tu astăzi. Da, exact. Este unul dintre calourile frumoase și cred că vor apărea foarte multe articole de acum încolo, dar poezia asta reprezintă, cred că, imnul acestui trip. Da? Cred că suntem de acord cu toții pentru acest aspect. Da, cineva Bine, dă voi excursie peste 2 săptămâni. Da. Promitem că vom pregăti surprize frumoase pe viitor. Nu dezvăluim totul. Totul din prima. Mulțumesc frumos încă o dată pentru poezie și te rog să trimiteți cumva pe mail pe adresa noastră și o să punem ca și... Eu sunt anexa bloggerului, se ocupă de aici aia. Eu nu scriu, nu mă ocup. O să o punem cu semnătura ta pe blogul nostru de Prin Bihor, pentru că merită, este superbă poezia. Mulțumim frumos!